Hei, salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod de 1 vs 1. Astăzi suntem pe serverul italian. O să jucăm 1 vs 1 și ghiciți ce? Puh. O să jucăm Neki Challenge, adică dezbrăcați. Și încercăm, asta e hackerul, ăsta știu de mult. Ok. Încercăm să fim tryhards. Salut. Nu merge. Ieșim apă slabă. Dezbrăcat, îl bat. L-am bătut dezbrăcat, ok. Avem un meci câștigat dezbrăcat. Ok. Hai, intră. Intră. Sper că nu-i prost care spawnează parcul. Special. Robicox. Hai, mă. Mi-a prins combo. În 2,57 l-am lăsat. Și îmi scuzați mouse-ul dacă auziți sunete ciudate, adică spam-ul sau alte chestii. Asta e. Hai, mă, bagă-mă în meci. Bagă-mă în meci. Așa. 2-3. Salut. Jucăm Neki Challenge. Da? Am mâncat gapple. Mi-a mai prins un hit. Nu. Nu, în 2 HP am lăsat. Foai. Băi, e greu Neki Challenge. Sau nu? Nu, din prima coarcă. Salut, Rect. Acolo stai un timp. Ți-am prins un hit. Mersi. M-a prins el un hit. M-a blocat. Foai. M-a blocat. Te luăm cu ăsta, Rusii. A intrat în meci, ok. Ăsta e cheater. Alai. Nu, mi-a prins un hit. Mamă, am greșit tastele. Și m-am încurcat. 3. Jos pe armură. Hai. Și dă cu arcul. Ok, nu s-a pus nici FNS-ul. M-am dus. Cred că avea și ăsta și kill-ora. Acum dădea și la ce distanță. Iar ăsta. Iar hackerul. Du-te. Iar hackerul. Nu. Du-te. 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 Mi-a prins al doilea hit și sunt rip. Băgăm. De ce fac asta? De ce fac asta? O și enervez. Soa, iarăși tu.
Ok, și asta cu kill-ul lui. Oh, cu kill-ul tău jucați, frate. Eu ziceam că nu sunt decât pe serverul ăsta. Oh, pe dracu. Merge la kill-ul acolo la medium de... Nu. Uitasem. Du-te, du-te. Du-te, mă, 4 HP. Cum? Dacă nu dau unul cu kill-ul, dau unul cu bulan. Hai că e mapa asta, nu luca asta. Și m-a bătut. Nu e kill-ul, nu e kill-ul. Hai, unul cu armură. Să-i fac puțin. Să fac puțin de... Și ție. M-am greșit cu toate astea. Da, mi-a prins al doilea, uite. Știu că am buți. Nu-mi faceți ei. Doar cu buți l-am făcut. Nașpa că aveam buții. Apucat să scot pe acolo. 2, 3. Așa. Salut. Încă ghepă așa. Naked challenge. Fu. Exodus hacker. Hacker. Și că scrie... Opa, era să intru la arc. Zurich. Ești, nu? Iar scrie în chat. Oh, salut. Ok, deci vrei 1v1. Să fie la egal, că tot e. Asta chiar e tryhard, nu? Am prins un hit. Dă cu arcul lui de nebun. Am făcut tot cu arcul lui. Ștoc o fugitul. De pișocos. Hai, mai joc o armă în afară de aceasta și încheiem și acest episod, că... Da. Salut, am uitat să iau ăsta, pantalonii. Du-te de aici, du-te de aici. Să-mi iau pantalonii jos. Mersi. Mersi că mă înțelegi. Mersi că nu ți-ai cunosc. Mersi că... N-am cu cine să joc, frate. Ultimul meci. Am să joc cu armură până să n-am numai luzuri. Ești tu. Asta tot cu nechea lui. Da. Nu mai a pus tu flinte stil nici pe dracu. Rip. Și cam atât a fost și cu acest episod. Ne vedem data viitoare.